Da, da, sigur. Aveți idee din partea cui este surpriza noastră? Da. Din partea cui vorbești? Ați văzut aici, din partea Partea copiilor, nurorilor, nepoților. nepoților. Un frumos tort la mulți ani, mama. La mulți ani să Faceți trăiască dumneavoastră să se vadă. La mulți ani, babă! La mulți ani! Să fii sănătoasă. La mulți ani să întrească copiii, să le dea Dumnezeu numai fericiri și bucurii. Un frumos Și să li se aranjament. împlinească visele, tot ce doresc și tot ce își promit să facă. Doamne ajută, multă sănătate la toată familia. Avem o melodie frumoasă pentru dumneavoastră. Oh, chiar și manele, dacă se poate. Ia uitați, o ajută să vă. Te iubim, mama, un frumos aranjament. Puteți să o țineți și pe asta, să se vadă acolo. Talena, ne dă dumalența pe ăla, foi O tari șampanie. Da. O frumoasă melodie pentru dumneavoastră, să o ascultați cu drag din partea copiilor, partea nepoților. Să trăiască 1000 de ani. Doamne ajută. Și nepoții, și copiii, și nurorile, și fata, și băieți. Doamne Să ajută, multă trăiască. sănătate la toată familia. Să fie fericiți și Copiii au o melodie aceasta cu mare drag pentru dumneavoastră. Supărarea la copii când mă supără ceva. Prima zi de vară lumea nu ține. Hai ca la mulți ani, Doamne, să fii sănătoasă, iubită, ținte de toți copiii. să ne împlinească Dumnezeu. Doamne ajută, aveți familie care vă iubește, se gândește la dumneavoastră, să facă zile fericite și Împlinească frumoase. Dumnezeu visele și tot ce vor să-și facă, să se facă. Doamne ajută. Să trăiască și nepoții, și copiii, și nurorile, și fata, și băieții mei amândoi. Doamne, din partea băieților și a fetii, aveți 3 felicitări pentru dumneavoastră, să vi le citim cu mare drag. Orice rău poate fi de Imediat avem o melodie frumoasă pentru dumneavoastră. Din partea casei. Și după aia vă citim și câteva cuvinte frumoase să vă emoționăm mai mult. Milka Max. Straturi de ingrediente delicioase învelite în ciocolată. Emisiunea Canal D. Vă așteptați, doamnă, la surpriza asta. M-am așteptat Da? un pic, dar nu prea. Deci Nu era știți că sigură. aveți copii care vă pot surprinde oricând. Da. fericiire din toată tristețea mea. Cred că dai ghilici. Ce târtă tu, hai nu mai extra hârtia, drag. Și tu, Noane, cote cadea pe așa, cală-te, de ce tu eu? Și după așa grătare, cote și car. Riscă la mine, nu mai vă doamne la mine. Mama mea, rămâi viața mea. De-aș putea scumpăra zile pentru mama mea. Aș da prețul cel mai mare să o fac nebunicare. De-aș putea scumpăra zile pentru mama mea. Aș da prețul cel mai mare să o fac nebunicare. Dacă bani, chila e mult. Pentru tatăl meu, că muncit atât de greu. Cascosici! Aș muri Cascola? să mai La mutar! La mutar, la coier, butangle, la ce bărsa! Concedere la surpriza tău! La ce ai? Ce sotă! Ce mare! Bine și ca să se vadă și asta, că e o sila. Are și o gură frumos. Încerc cu ajută să gheră, poate fi
citim și câteva cuvinte frumoase. 25 de ghiude? La mulți ani, dragă mamă! La mulți ani, dragă mamă! Azi îmi pare rău că în această zi fericită nu sunt aproape de tine. Tu ești mândria mea. Chiar dacă nu sunt alături de tine, eu îți doresc multă sănătate și fericire. Te iubesc și îți doresc tot binele din lume. La mulți ani, dragă mamă! Din partea fiicei tale, Dalia, a ginerelui Bobby și a nepoților Sebi, Crenguța, Prinții, Esmeralda și Amira. Să trăiască. Fiecare copil a dorit să vă transmită cuvintele separat și le citim pe toate trei. Când mă gândesc la cea mai frumoasă femeie din lume, întotdeauna mă gândesc la tine, mamă. Ești un model pentru copii și nepoții tăi. Sunt cel mai norocos din lume care are o mamă așa ca tine. Apreciez cu adevărat tot ce ai făcut pentru mine. Îți mulțumesc pentru dragostea ta ce ai făcut pentru mine, dragă mamă. Îți rămân datoare pentru toate nopțile nedormite și grija pe care ne-ai purtat-o, fără să ne ceri nimic în schimb. Azi de ziua ta să zâmbești mult, să ți se îndeplinească toate dorințele. Eu te respect și te iubesc foarte mult, fie ca tot binele ce le-ai făcut să se întoarcă înzecit, să fii sănătoasă și